Deci, bună ziua și bine v-am găsit la un nou Let's Play. Prima dată vom crea o lume nouă. Supraviețuire, da? Deci, epic. Wow. Deci, tipul bonus piept. Ne. Permite coduri inactivat, generează structuri activ, tipul de nume implicit, tipul, să punem Java Game. Și acum o creăm. Hai deodată. Acum se construiește lumea și trebuie să așteptăm. Hai deodată, bă. Ce o avea, bă? Gata. Deci, prima dată vom avea lag, dar mult. Așa e pe calculatorul meu, știu că e ciudat, nu-mi spuneți mie. Am încercat să filmez și perfect, într-un biom de junglă și mereu, nu știu de ce, dar mă dă în pământ. Și trebuie să fac mereu asta. Da, așa face până când se obișnuiește. Și nasol rău. Prima dată să spargem un copac, ca în orice început de Minecraft. Nu se iau acea nucă de cocos, fiindcă e enervantă. Deci, lemn de junglă, scânduri de lemn și vom face un crafting table. Nu, prima dată să găsim un loc bun. Și văd că ne-a dat într-o groapă. Niște văcățe de papa, dar nu le mâncăm, nu o să le mâncăm mentan. Să vedem măsitul, dacă o fi unul bun. Aș vrea să fac o mapă într-un munte. Nu o mapă, o casă. Să se extindă frumos, să iasă. De fapt. La prima dată să găsim bun. Unde prima dată să găsim un loc bun unde să facem. Știu că sunt cam neglijent, dar am viața full. Poate aici va fi bun locul.
vor avea în jur de 15 minute. Și sper să vă placă. Acum, sincer, o să fac niște videouri normale, cum fac toți. Și de ce m-am apucat eu de Minecraft? Fiindcă altceva mai interesant decât Minecraft nu cred că există. Bine, există multe jocuri mai interesante decât Minecraft, dar pentru mine acesta este un joc foarte interesant. Deci, nu. Și să joc Minecraft e o adevărată provocare pentru mine. Să facem și un furnace. Furnal în română pentru cei care nu știu. Sper cu ăsta. Da, băi. Am mai văzut pe unul într-un video care spărgea copacul cu trânăcopul. Să vă dau un sfat. Dacă nu ați mai jucat niciodată Minecraft, e mai bine să nu-l jucați. Bine, să nu faceți prima dată videouri. Da, nu mai știu cum se pronunță. Deci, voi face un topor și voi merge... Stai să fac o ușă. Câteodată mi-amintesc că eram eu cu niște prieteni și eu am primit vestea de la un prieten care juca super bine. Taică-su era un gamer, dar nu știu cum îl se numește, dar i-am văzut casa, let's play-ul, dar prima dată mi-a arătat el în persoană casa. Deci, dacă nu mă credeți, avea cameră de panică, avea dita mai blocul și toate lucrurile erau făcute de el și de fisul. Da, știu. Și ceva, dacă comentați ceva, să nu fie gen de-astea înjurături, chestii, fiindcă e urât, frate. Viața trebuie trăită, în primul rând. Vom face niște torțe prima dată. Să mai punem lemn de junglă. Lemn, de fapt. Și minăm și noi puțin pe aici. LOL! Cum, frate, să fac asta? Nu cred că asta e posibil ce-am făcut. Cel mai mare fail al meu. LOL, încă unul. Ce-am azi?
spun așa, fiindcă nu prea am chef acum să le aranjez. Să opresc de ratați. Că e enervantă, e liniștitoare, dar mă enervează pe mine. Iron! Ha, ha! Nu-l voi lua acum. Mă voi mai mina. Deci, dacă vă place ce fac, ce e asta? Ce e asta? Ce e asta? O mină. O mină abandonată? Wow! Ce lol! Ce bine! Pauză puțin. Nu știți ceva? Aici am rămas, de aici o să reluăm în episodul 2. La revedere și să-mi dați idei de sloganuri, bine? Ne mai auzim în episodul viitor. Bye, bye!